Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce se întâmplă, ce urmează în viața ta. Bun, văd aici o întâlnire pe care o ai împreună cu o persoană dragă ție și o discuție clarificatoare, ori la o zi de naștere, ori este un moment în care se sărbătorește ceva important. O vizită pe la amiază, văd aici, deci, pe care ai primit-o sau pe care o primești. Pentru alții dintre voi văd că mergeți să vă interesați de o problemă legată de niște acte sau o problemă legată de justiție. Vrei să ceri un sfat unei persoane în legătură cu un contract, văd aici. Mai departe. Văd că ai primit aici niște informații foarte puternice de la o petrecere, de la o întâlnire. Chiar te văd aici cu o intuiție foarte mare. Se pare că ai simțit tu niște lucruri sau simți niște lucruri importante care să știi că, nu știu, au fost adevărate. Chiar dacă cealaltă persoană ți-a zis că nu a fost așa, să știi că intuiția ta nu te minte. Vei afla niște secrete, niște lucruri în cadrul unei întâlniri, în cadrul unei situații. Da? Wow! Văd aici o ceartă pe dragoste sau poate chiar ai parte aici de un moment în care spui lucrurilor pe nume. Tu îți exprimi sentimentele, spui cu adevărat ce te deranjează, pentru că tu aici ai aflat niște lucruri sau urmează să afli foarte curând și o să clarific imediat. Uite, care te vor determina să ai o discuție foarte serioasă cu persoana iubită. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că ați fost voi în vizită la cineva sau v-ați întâlnit cu o persoană undeva anume și acolo mai era cineva care te-a remarcat și care vrea să te cunoască. Este o persoană destinată ție, doar că inițial relația va fi mai aprinsă. Inițial va fi o relație plină cu pasiune, dar în egală măsură și cu suferință. Văd aici despărțiri, împăcări, tot felul de situații de genul acesta. Mai văd o persoană aici care are niște probleme cu sufletul, cu inima. Vreau să clarificăm puțin secretele astea. Ce-s cu ele? Hai să vedem. Uite, ai văzut ceva legat de o persoană cu probleme de sănătate sau unii dintre voi văd aici că ați văzut niște lucruri care nu v-au plăcut. Și văd aici un final pentru cineva. Ai văzut niște lucruri, nu ți-au plăcut, da, și chiar ai ales să închizi, ai ales să finalizezi. Să vedem. Dar uite, sunt niște minciuni, deci cineva ți-a spus ceva și când colo, de fapt, lucrurile stăteau într-un cu totul și cu totul alt mod. Această carte vorbește despre falsitate, despre minciuni, despre lupte. Da? Ai aflat aici niște lucruri care te-au supărat, e adevărat, dar care ți-au dat un imbold foarte mare să pleci. Mai să vedem mai departe. Văd aici o negociere pe care ai avut-o sau o discuție în legătură cu o relație, în legătură cu o despărțire, da? Unii dintre voi. Mai văd aici că cineva a rămas singur, da? Parcă tu ai stat singur și cealaltă persoană a mers undeva. Sau e vorba de o relație la distanță pentru alții. Să vedem ce-i cu dragostea. Dragostea, da.
se pare că tu ai impresia că ai pierdut, pentru că știi că mai este un inamic sau o inamică, mai este o a treia persoană. Așa este. Există cineva acolo, dar văd aici multă ceartă. Da? Dacă ești femeie și te gândești că persoana de lângă tine mai are pe cineva, să știi că e cu ceartă. Acolo ăștia doi nu se înțeleg sau se ceartă în casă, nu sunt gânduri serioase. Nu sunt lucruri serioase. Hai să vedem mai departe. Ce e cu această carte totuși? Ce vrea să-ți transmită? Da, aici văd o întâlnire cu multă pasiune, pe de o parte. Pe de altă parte, văd un noroc foarte mare financiar pe care cineva îl are. Și văd un nou început care apare. Chiar o propunere care ți se face. Poate tu vrei să te muți, vrei să pleci, poate te-ai despărțit recent sau urmează să te desparți. Aici vei avea o surpriză foarte mare din partea unei persoane foarte dragi ție. O să intri în contact cu o femeie mai blondă, șatenă, este o persoană foarte energică, foarte plină de viață, glumeață, care să știi că o să-ți ofere niște vești care te vor mira foarte mult legate de casa ta. Și e ceva aici ce ține de o instituție sau de niște acte, de un împrumut sau de niște bani. Pentru alții e vorba de un nou început care apare, un nou început extrem de frumos, extrem de stabil. Și uite, vei avea parte aici de o surpriză, să știi. Vei afla niște lucruri, hai să vedem, niște lucruri, uite, legate de zona birocratică, de niște legi, de un divorț, de o despărțire, de o decizie radicală pe care cineva vrea să o ia. Chiar ai o surpriză aici din partea unui bărbat, dacă ești femeie, care ori îți propune ceva serios. Iar, nu știu, dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva nou. Dacă ești o persoană care se află într-o relație și relația respectivă nu mai funcționează absolut deloc, vezi că apare cineva nou la orizont. Văd o mutare, o schimbare foarte mare. Mai văd pe cineva care evită să dea un răspuns. Da? Este o persoană care fură sau o persoană care nu a avut intenții bune față de tine sau în general vorbind. Și va fi deconspirată această persoană, îi se va arăta adevărata față. Da? Hai să vedem. Ok. Bun. Aici văd o discuție foarte, foarte serioasă pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai. Și repet, vei afla niște vești care te vor pune foarte, foarte mult pe gânduri. Mai vreau niște cărți. Vreau să clarificăm puțin lucrurile aici. Uite. Deci cineva să știi că ți-a zis ceva în legătură cu o petrecere, în legătură cu o întâlnire și te-a cam mințit. Da? Te-a cam mințit. Nu ți-a zis tot adevărul. Cineva care pleacă undeva sau cineva care și-a postat niște poze pe internet sau și-a făcut niște poze, a făcut anumite lucruri și nu ți le arată, niște mesaje, ceva anume sau chiar o călătorie pe care a făcut-o cu cineva și de care nu ți-a spus încă. Da? Mai departe. Văd aici o femeie care este dispusă să își trăiască viața liber, să se bucure de tot ceea ce are. Însă văd aici iarăși niște probleme, niște lucruri care țin de o relație. Uite. Ori e vorba de o relație veche, ori aici poate să fie vorba de faptul că
nu știu, cineva obosit, da? Pentru că sunt aici tot felul de certuri, de la bani, certuri care țin de distracții, care țin de o persoană care se gândește doar la bani și căreia nu îi pasă că stă aici și face oamenii să sufere, da? Dar totuși pentru tine ți-am zis, văd un nou început, uite, se repetă mesajul în continuu, un nou început eliberator, frumos, sfânt, ori la o zi sfântă, la o zi mare, ori e vorba de un nou început magic în cadrul vieții tale private. Pentru unii poate să fie vorba de un copil, de un nou proiect, de o nouă viață, de ceva cu totul și cu totul special. Da. Hai să vedem viitorul puțin. Da, în viitor văd aici o problemă de comunicare sau o problemă cu banii. Ori vei afla niște lucruri aici, ori e vorba de cineva care va avea probleme financiare, care va da dovadă și de gelozie. Și uite, văd o supărare, da, pe care cineva o va avea în legătură cu o femeie mai în vârstă. Sau o supărare, sau o femeie mai în vârstă, da, o văd aici supărată, da, gânditoare la tine. Dacă ești femeie, văd că acest bărbat foarte fericit va fi împreună cu tine. Uite, văd și bani între voi, văd și stabilitate materială. Dacă ești bărbat, să știi că apare o persoană în viața ta care o să-ți schimbe totul. Este o persoană care are nevoie de liniște, care vrea să experimenteze lucruri și care nu este foarte mult taxată pe bani. Bun, hai să vedem acum și zodiile implicate și avem Balanță, Gemeni, Scorpion, Rac, Capricorn, Vărsător, Săgetător, Fecioară, Pești, Leu, Berbec, Rac, Taur, Balanță, Scorpion și cam atât. Dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, te iubesc, te îmbrățișez, te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și de asemenea te invit și în comunitatea acestui canal dacă dorești. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.